195.751 de IMM-uri și-au sistat activitatea în 2010. Deși contextul economic are partea lui de vină, un procent din această responsabilitate cade și pe umerii administratorilor de firme care nu s-au adaptat la noile condiții sociale și tehnologice. Creșterea vânzărilor online a fost una de peste 20% în ultimii 5 ani, chiar și pe timpul crizei. În tot acest timp, vânzările făcute în mod tradițional au crescut cu doar 2,5% în 2010, după 2 ani consecutiv de scădere. Motivele acestei tranziții, a comerțului de la tradițional la online, sunt cât se poate de evidente. În primul rând, avantajele pentru tine, proprietarul de magazin online. Din start, costurile sunt considerabil mai mici. Un magazin obișnuit are nevoie de o locație pentru a funcționa, lucru care înseamnă o chirie lunară de loc modică uneori, la care se adaugă evident și utilitățile. În cazul unui magazin online, costul este de doar 10 euro lunar pentru găzduirea web. Dacă mai adăugăm și faptul că un magazin obișnuit are nevoie și de servicii adiacente precum mentenanță, securitate, curățenie, diferența de profitabilitate între cele două crește și mai mult. Un alt avantaj foarte vizibil este faptul că, fiind online, magazinul tău rămâne deschis non-stop, fără a fi necesară angajarea de personal suplimentar sau de a plăti sporuri de noapte, de weekend, ore suplimentare și așa mai departe. Iar dacă ești genul de persoană care dorește să țină mereu cârma propriei afaceri, atunci varianta online este soluția ideală pentru tine. Iar avantajele nu sunt doar pentru tine, ci și pentru clienții tăi. Dacă ai deja un magazin normal, acum le poți oferi o nouă metodă de a cumpăra de la tine. Iar cum timpul a devenit o resursă din ce în ce mai prețioasă, îți poți scuti clienții de un drum până la tine, având mereu vizibile online stocurile și ofertele noi. Și nu în ultimul rând, cu un magazin online ai oportunitatea să-ți extinzi lista de potențiali clienți, întrucât nu vor mai fi doar vecinii și prietenii din zonă, ci orice persoană cu acces la internet interesată de ceea ce tu ai de oferit. Faptul că un magazin online este un element esențial, chiar dacă ți-ai început deja afacerea sau planifici să o începi, este clar. Singura grijă rămâne ca acel magazin online să și vândă. În urma realizării a multiple proiecte, am ajuns la concluzia că, indiferent de cât de bine arată sau cât de bine este făcut un proiect, un factor definitoriu pentru succesul acestuia este numărul de vizitatori de calitate pe care acel site îl are. Așa că, noi, cei din echipa vreaumagazinonline.com, am inclus în toate pachetele de servicii pe care le oferim acest element definitoriu pentru succesul oricărui proiect. Și cum este în interesul nostru, ca dumneavoastră, clienții, să aveți cât mai multe vânzări, vă vom trimite un newsletter săptămânal cu noi tactici și strategii de promovare a magazinului dumneavoastră online pentru a găsi mereu noi clienți, pentru a-i fideliza pe cei existenți și pentru a manageria în cât mai puțin timp și cât mai eficient afacerea dumneavoastră online, pentru a avea mai mult timp pentru adevăratele comori ale vieții, fie familia sau prietenii. La dovada clară că vom aduce vizitatori de calitate care vor deveni și clienți, deja ați asistat. Așa cum dumneavoastră ați căutat serviciul nostru online și ați ajuns pe acest site, așa și viitorii clienți vor ajunge la magazinul online pe care îl veți administra. Și cum știm prea bine că orice decizie de afacere are și o latură financiară, definită ușor prin cât costă, ne-am gândit să vă oferim acest serviciu la 50% din prețul mediu al concurenței. Și nici nu trebuie să ne credeți pe cuvânt. În cadrul paginii despre noi am creat o secțiune specială numită Concurenți, în care aveți linkuri către principalii competitori pe care noi i-am identificat. În felul acesta aveți libertatea de a alege serviciul cel mai potrivit nevoilor dumneavoastră, chiar dacă nu este oferit de noi. Vă recomandăm să profitați de această ocazie cât mai curând, deoarece vom oferi acest serviciu la doar 1000 de clienți, pentru că la un număr mai mare nu putem garanta același standard de calitate și, de asemenea, ne dorim ca sfaturile săptămânale pe care le vom trimite prin newsletter să ajungă la un număr cât mai restrâns de persoane, beneficiul implementării acestora fiind unul cu atât mai mare pentru clienții noștri. Pentru detalii ne puteți găsi online la vreaumagazinonline.com sau ne puteți trimite un e-mail la contact@vreaumagazinonline.com sau la numărul de telefon 0741 77 66 08.